umorul este uleiul din lampa vieții noastre. Modestia este calitatea care poartă adevărata coroană. Untul e bun, dar pe pâine, nu pe degete. Când rândunelele pleacă, vrăbiile rămân credincioase. Chiar dacă o sui pe un tron de aur, broasca sare înapoi în baltă. Nu există arta de a deveni țăran, arta e să rămâi. O mână de răbdare valorează mai mult decât un coș de creier. Să te căsătorești odată e datorie, de două ori e nesăbuință, iar de trei ori demență. Roata norocului se învârte mereu, pe unul îl face rege, pe altul cerșetor. Presară mai mult zahăr acolo unde s-a ars tartina. Norocul se oprește la ușă și întreabă dacă prudența este înăuntru. Nu crede niciodată pe cineva care are foc într-o mână și apă în cealaltă. Nu-i nevoie să te gândești prea mult când te căsătorești sau când iei pastile. Un orgasm bun îți vindecă stima de sine într-un moment greu. O fată își alege singură două lucruri, cartofii și iubitul. Puțini au parte de noroc, toți au parte de moarte. Să-i tot găsești defecte înseamnă a slăbi prietenia. Nu prăji tot heringul de dragul icrelor. Pomul care face fructe bune crește încet. Care dintre aceste proverbe zicători și cugetări din cultura olandeză te-au impresionat? Spune-ți părerea printr-un comentariu. Iar pentru mai multă cunoaștere, abonează-te!